Primăria orașului Năvodari continuă programul de acordare de pachete pentru pensionari, pentru beneficiarii ajutoarelor sociale și pentru persoanele încadrate în grade de handicap cu domiciliul în localitate. Pensionarii s-au așezat încă de la primele ore ale dimineții la coadă cu copia de buletin și cuponul de pensie pentru a primi pachetul de Paște. Este foarte binevenite pentru că suntem pensionari, avem pensiile mici de 4 milioane, eu, soțul are 6 milioane și sunt foarte buni și mulțumim domnului primar pentru că a fost foarte bun cu noi, ne-a dat și cartofi asta toamnă și pachete de Crăciun și să urăm sănătate. Foarte binevenită la sărăcia asta care cum suntem noi. Foarte binevenit. Înaintea Paștelui, echipe deja formate vor asigura buna desfășurare a acestei activități. Acțiunea e prevăzută pentru 6.500 de pensionari, împărțit pe 4 puncte de lucru, în ordine alfabetică. De azi, începând și joi inclusiv, programul de la 9 la 16, să-i cuprindem cam pe toți, care nu pot veni și știm noi că sunt mai bătrâni, o vârstă oarecare, mergem și le ducem noi acasă. Și la cantina socială, beneficiarii au venit să-și ridice pachetul. Foarte buni, da. Vă sunt folositoare aceste produse? Da, o persoană singură merge. Păi cum să nu mă bucur? Păi n-am zis calul de dar nu-ți caut în gură. E ceva deosebit, un lucru în plus făcut de primărie, ceva care e un ajutor deosebit. Vor fi folositoare aceste alimente? Cu siguranță, cu siguranță, cu siguranță vor fi folositoare. Distribuirea se va face în perioada 9-12 aprilie, între orele 9 și 16, în următoarele locații. Casa de Cultură Pontus Euxinus pentru persoanele al căror nume de familie începe cu literele A, D. Casa Căsătoriilor Pensionarii al căror nume începe cu literele E, O. Club TSP Ecoterm, pensionarii al căror nume începe cu litera P, Z. Cantina Socială, persoanele cu handicap, beneficiarii ajutorului social și cei ai cantinei sociale. De asemenea, pensionarii care au primit decizia de pensionare, dar nu au intrat încă în posesia cuponului de pensie, pot primi pachet pe listele suplimentare. Iarăși, la fel, 6.500 de pachete acum de Paști, când omul are nevoie, acum se bucură cel mai mult. Și domnul primar al nostru face și el ce poate și cât poate să cuprindă cât mai mulți pensionari. Năvodariul este unei formare să poți da la 6.500 de pensionari și să-i vezi pe toți ca o bucățică acolo pe masă. Pachetele conțin o sticlă de ulei, un cofrag cu ouă, un pui și făină, toate alimente de bază necesare pe masa de sărbători. Inițiativa aparține primarului Nicolae Matei, iar programul se derulează de la începutul mandatului său ca edil șef al orașului Năvodari.